Salut, sunt Dragoș. Abonează-te și apasă clopoțelul dacă îți place conținutul acestui canal, îți place aventura, iubești Dunărea și pescuitul. Dragii mei, din nou pe Dunăre. Barca, după cum vedeți, am umplut-o. Plănuiesc o pescuită de 24 de ore. Nu, de 48 maxim, până miercuri, luni astăzi. Ce să vă zic, Dunărea e cam murdărică. Știu asta, că ieri am rodat motorul. Dacă o să vedeți acel filmuleț, vedeți și ieșirea noastră. Cald, 26 de grade la ora 8. Se anunță cea mai călduroasă zi în sudul Olteniei, 40-41 de grade la umbră. Așa că vă dați seama ce părăsim rampa. Trebuie să fim atenți că sunt niște copaci pe aici, să nu ne urcăm pe ei. Curentul e puternic. Ia uitați-i. Sper să-mi găsesc un loc liniștit. Eu cam știu unde vreau să mă duc, capătul insulei, la acolo, la port, la Lom. Sper să găsesc liber. Pe cota asta mi-a plăcut ce am văzut. Deși cine a fost înainte a lăsat o mizerie, adică sticle sparte. Așa știu unii să aibă grijă de natură. Bă, fraților, dacă beți o bere Corona, se presupune că aveți și voi un anumit grad social, eu știu. Caut sonarul între timp. Soția mi-a pus bateria, dar sonarul, sufletul, ba, este și sonarul. Da. Cât de greu e să iei o bere, o sticlă de bere.
Am fraierit, m-am să pun bateria. Am pornit și sonarul. S-a încălzit și motorașul. Și am plecat. Da, am ajuns și la locul faptei. L-am găsit liber. Deși ieri, după ce am plecat noi de aici, că v-am zis că cât am rodat motorul, am văzut și locul și ne-a plăcut. Da, am mai venit. Că se văd urmele civilizației. Uitați, salam pe aici, mai multe. Văd și o nadă de carascrap de la Senzor. Ori au pescuitori. Cine știe. Iată locul. Aici apa are direct 6 metri la, ce să zic, la 2 metri de mal. Este pragul aproape. Curent puternic. Loc de 4 lansete lejer. Aici suntem chiar în botul insulei. Pe aici pe undeva, ce vedeți mizerie nu-i de la mine, dar o să strâng eu. Da, pe aici pe undeva voi pune cortul. Pot să-l pun și aici sus, este o poieniță. Mă gândesc, mai e ceva timp, e de vreme încă. V-am zis, apă mare aproape. Pe partea asta, pe partea cu malul românesc. Aici apa scade puțin, chiar în botul insulei are pe undeva pe la 4-5 metri. Aici am mai pus un crecan de lansetă. Mă gândesc să dau la noapte la somn, dar nu prea am la ce. Cald. Cald, fraților. Aici e botul insulei. Avem Dunăre peste tot. Iar aici este portul, partea insulei cu bulgarii. Bărcuța. Trebuie ancorată bine, că e trafic mare. De exemplu, chiar acum trece autobuzul. Pasagerul ăștia fac valuri ca lumea, că merg cu viteză. Hai să am grijă.
Încă n-am apucat să debarasez tot din ea. Aici o sticlă de bere bulgărească, am cules-o din apă. Nu numai noi aruncăm. Da? Lăzile, omelile și am revenit pe malul celălalt al insulei. Sunt vreo 10 metri între brațe. Frumos locul. N-am lansat încă, doar am aruncat să văd dacă agață. Vă sfătuiesc să faceți același lucru când vă duceți pe un loc necunoscut. Luați o lansetă, să-i zicem, de sacrificiu și apucați-vă să sondați și să testați pragurile. Pentru că e păcat, vă duceți, munciți atâta, încarcă, descarcă și ghiși ce? Vă faceți numai draci, nu puteți să pescuiți. Ce prindeți, dacă prindeți, pierdeți în creci. Eu am sondat, e ok. Acum, n-am arat tot pragul să văd dacă mai fi vreun lemn și așa, dar deci am unde pescui. Am sondat în 3 locuri, n-a agățat în niciunul. Acum mă apuc să le încarc până în prânz, după care să mă trag la umbră să-mi fac planul unde pun cortul. Și cu voia lui Dumnezeu, că nu se știe niciodată, sper să stau aici până miercuri. Azi este luni. Ok, și acum fața mai puțin plăcută a pescuitului. Opa! Dragilor, momitul. Deci nu pot să ții mâna pe motor. Este ora 12 și un pic. Să-i dau asta pe restart, deși nu cred.
Hai de mine. Îți dă nasul într-o parte. Ăsta e un porumb pus de mine de anul trecut. Anul ăsta n-am mai pus. N-am mai pus că dacă am rămas fără motor, fără, nu, cine mai știa că mai vine la crap. Ok. Ne urcăm și plecăm la Momit. Opa! Mai greu cu balena. Vai de mine cum miroase. Sunt cam între pescari aici, pescari industrial vorbesc, nu pescari amatori ca mine. A mea soție mi-a zis, bă, pește nu o să prins, că nu prea miroase a pește. Când ai prins tu pește la rast? Are și ea dreptate până la urmă. Ia să nu speriem noi peștele meu. Uitați, așa arată răvașă. Ar trebui modificat trimul, că nu ar trebui dat mai jos, dar pentru asta mi-ar trebui o placă adaptoare și n-am. Vai de capul meu cum accelerează, ia uite. Deci că îmi pune barca în cap. Nu știu ce vedeți voi aici. Aici am porumbul. Și aruncăm aproape de mal. O să ziceți, bă, dar dacă ești așa de aproape de mal, de ce nu mă mergi direct după mal? Am această perdea de sălcii care nu mă lasă să arunc din amonte, pentru că, de exemplu, eu arunc aici, dar boabele se duc la lansetele mele. Doamne, te trăznește ce e aici. Te scovină curată.
Vreau să o scot în mijloc, am acul mic. Ok. Ia. Așa ceva n-ai văzut. Și mai sare odată. O scot eu de fapt. Bună dimineața, dragi pescari și iubitori de natură. Este ora 8:30. N-am avut nicio trăsătură azi noapte la pește mare. Locul este excelent. Nu ai agățătură, prag aproape, îl poți scoate ușor. Curent mediu, dar n-a fost să fie, nu e în zonă. Chiar și la bombă, că am una pe bombă, am luat o bătcuță cât frunza de salcie, dacă vă vine să credeți, la ac de, nu știu de cât e, de 3, de 4, de 6, nu știu, de ac mare în orice caz. Mănâncă la feeder, de fapt am mâncat aseară frumos scobar, dar mai ales morunaș frumos. Am și feederul băgat acolo, văd că acum a luat o pauză, am luat 2 scobari de azi dimineață, dar scap și nu înțeleg de ce scap. Cred că mănâncă simandicos, să zic așa. Mănâncă foarte, foarte fin. La râmă, spre surprinderea mea, am avut cele mai bune rezultate, deși am venit pregătit cu viermuști și albi și roșii, dar râma, până acum râma a dat rezultate. Și mănâncă și la viermișor, dar mai trage mai rar. Râma, când e el în zonă, o atacă imediat. Din păcate râme nu prea am, așa că asta este. Vis-a-vis se taie lemne în draci. Probabil reîmpăduresc. Defrișează ce e vechi și reîmpăduresc. Din păcate plantează plopi. Ați văzut și la cetate ce se întâmplă cu plopul. Plopul nu ține malul Dunării. Malul Dunării îl ține salcia, îl ține dafinul, nu plopul. În schimb ei pun plopi. Dar e mai avantajos, plopul crește repede, îl valorifici. Ce contează că Dunărea își face treaba și îți mănâncă malul. Ăla care ia decizii e de mult oaleșiul cele când o intra Dunărea prin sate pe aici. Deși Rastul a mai fost inundat odată. Asta este. Că taie nu e o problemă, dar auziți și dumneavoastră. Au o mașinărie care toacă, nu știu ce face, scoate rădăcini. Nu știu ce, care e scopul ei în afară de a face gălăgie. Face o gălăgie infernală. Coincidență sau nu, mi s-au oprit trăsăturile exact când au pornit drăcia asta. Oricum, e frumos, e cald, dar bate vântul, nu e ca la oraș. Dacă vine și un trofeu, cu atât mai bine, eu l-aștept. Din păcate nu pot să filmez foarte, foarte mult, că mi-am luat acumulator de rezervă, dar am uitat firul acasă. De fapt nu e acasă, e în mașină și mașina e la vreo 4-5 km de aici. N-am cum să mă duc să-l iau. Asta este. Pare rău. Aș fi vrut să filmez și
câteva capturi la feeder, dar nu se poate, sunt cu telefonul sub 50%. Bună dimineața, dragi pescari și iubitori de natură! Am așteptat trofeul, dar n-a fost să fie. Așa că voi strânge și voi pleca spre casă. Dunărea a scăzut ieri foarte mult, în jur de 30 de centimetri. Dacă alarterii la feeder a mers, scobar și moronaș ieri n-au mai fost pe vad. Am luat ceva plătici. Am luat plătică și la bombă, la lansetă de crap. Mă gândeam că poate după plătică vine și dânsul, dar până acum n-a făcut-o. Locul nu e rău de crap, v-am mai spus. Dar astăzi n-a fost să fie. Aș mai fi putut da la feeder o oră, două, să mai adun ceva pește, dar mi-e suficient cât am prins. Așa că mă ham la muncă, am de muncă nestrâns și spre casă.
pregătim să intrăm pe brațul portului. Aici la Ostrovul Vană. Și mă pregătesc și eu să închei acest filmuleț. Am avut o ieșire superbă de fix 48 de ore. Într-un loc excelent după părerea mea, deși era la 500 de metri de Dita mai orașul, ce să mai turabura. Puteam să îmi fac semn cu bulgarul de la etajul 4 din bloc. Dar cu toate acestea un loc sălbatic. N-a fost să fie pește mare, eu l-am căutat, dar nu-i bai. La feeder am mâncat în prima zi vinișor, seara, moruna scobar, după care a scăzut apa brusc și a dispărut. A apărut în schimb plătica. Plătica a tras și la bombă la lanseta de crab. Două plătici, dar una era un fel de embrion de plătică, nu știu cum a înghițit acolo. Dunărea a scăzut brusc a doua zi vreo 30 de centimetri. Poate de aici explicația că au dispărut anumite specii de pe vad. Am pierdut mult pește, nu înțeleg de ce. Trăgea foarte... Oricât de lung aș fi făcut forfacul, oricât de subțire sau de gros aș fi pus acul, se înțăpa superficial, în special scobarul, mânca ligav. Am pierdut foarte mult pește, mai mult decât am luat acasă, de fapt. Am și eliberat ce era de eliberat. Oricum, e bine. Am prins de o tigaie să-mi fac și o pofta, că îmi place peștele de Dunăre. V-am zis, ieșirea a fost excelentă. M-am relaxat. Nu știu cum se face, dar și eu și soția, de câte ori ieșim la Dunăre, dormim buștean. Deși stăm la casă, nu putem spune că nu avem condiții pe canicula asta sau în general. Avem liniște și acolo. Dar nu știu, ne obosește apa. O explicație trebuie să existe. Oricum, în speranța că va veni și trofeul la un moment dat, eu îl voi mai căuta în funcție de ce timp voi avea și ce disponibilitate. Am luat și mizeria altora, sticle de bere sparte chiar, nu înțeleg ce-o fi fost în capul lor. Opa, că am ajuns la rampă. Să lăsăm motorașul. E bine să lăsați motorul să se răcească un pic. Oricum, asta este, dragi pescari. Fire întinse. Aveți grijă de Dunăre, de natură. Și nu uitați să fiți vii. Salut, sunt Dragoș. Abonează-te și apasă clopoțelul dacă îți place conținutul acestui canal. Îți place aventura, iubești Dunărea și pescuitul.